Bună ziua, prieteni! Suntem în județul Mehedinți, comunitatea Pădina Mică, la am înțeles, a început să facă o cultură de nuci, da? Și o să stau de vorbă cu el în interviu care o să îl avem, să vă povestească cum a reușit el, fără bani de la, sau bani de pe fonduri europene, să facă această cultură de nuci. Deocamdată pot să vă filmez acești nuci, puieți. Din câte am înțeles de la domnul antreprenor, are și niște puieți de nuci pentru vânzare, și, dar mai multe să povestească dumnealui. Aceștia sunt niște nuci, da, sunt deocamdată sunt micuți. Vedeți, acesta este tot câmpul lui. Haideți să ne apropiem de acești nuci, să vedem cum arată. Uitați dumneavoastră. Sunt micuți, sunt bine întreținuți. Da? În orice caz, din câte am înțeles, tot de la domnia sa, speră ca în cel mai scurt timp acești nuci să poată fi dat pe rod în, eu știu, să zicem 2 ani de zile, cam așa ceva, dar din câte văd, se pare că aici, în localitatea Pădina Mică din județul Mehedinți, ploaia nu prea a fost darnică cu domnia sa, și văd că, vedeți și dumneavoastră cum este pământul, dar să sperăm că acești puieți de nuci, ia să vedem și pe acesta, uitați-l cum arată, să sperăm că acești puieți de nuci în curând vor da roade și va reuși să-și scoată investiția. Din câte am înțeles de la domnia sa, în toamnă ar fi dispus să vândă puieți de nuci. Spune că poate să vândă și la bucată, dar poate să vândă și angro. Dar toate acestea o să vi le spună dânsul în reportajul care o să urmeze, și sper că o să înțelegeți mult mai mult de la dânsul decât de la mine. Eu vă spun numai ce am înțeles de la dânsul. Oricum vreau să vă spun că îl veți putea găsi pe un site, va avea site-ul numit Nucii lui Mădălin, va avea un YouTube, va avea o pagină de Facebook, va avea un grup, va avea mai multe, să zic așa, pagini și site-uri, și acolo veți putea colabora cu dânsul. Bineînțeles că o să vă afișeze acolo și numărul de telefon, adresa de e-mail, și puteți lua legătura cu dânsul și o să puteți să cumpărați, dacă doriți, de la dânsul. Acesta a fost scurtul meu reportaj de la Pădina Mică, din județul Mehedinți, de pe terenul unde sunt plantați acești frumușei nuci. Sunt încă mici, da? De la domnul antreprenor Popa Victor Mădălin. Vă pup, vă îmbrățișez și vă urez o zi cât mai plăcută. Vă las în continuare să admirați frumusețea acestui câmp și acest
acestor plantații de nuci.